aveți a doua pereche de părinți, să aveți grijă de copilași, la fel și ca și de fetița dumneavoastră. Noi vă urăm petrecere frumoasă tuturor invitaților și pentru că avem o surpriză în această seară, o să vă rugăm să așteptăm în liniște ursitoarele. Haideți să aplaudăm cu toții ursitoarele, să le facem curaj. Petrecere frumoasă vă dorim! O să ne mânez microfonul ca să fie auzite mai bine. Noi suntem zâne ursitoare și venim din lumea mare să usim veline copilași ca tine. Noi îți usim să crești frumos, să crești mare, sănătos, să fii a mamei bucurie și a tatălui mândrie. Bucuria tinereții și sprijinul bătrâneții. A vieții tale protectoare. Eu sunt sora mijlocie și destinul copilului vă spun cum o să fie. Iar eu sunt sora cea mică, bineînțeles, și roata vieții o mulțesc. Cum mama îl ține, iar tata e mândru, bine. Este atâta de iubit, a fost tare, tare mult dorit. A fost de părinți visat și de bunici mult așteptat. Ce copil drăgălaș, parcă ar fi un îngeraș. Domnul să te ajute în toate, îngerii să te iubească, stelele să te ocrotească, norocul să nu-ți lipsească. Eu, frumusețe îți dăruiesc și atunci când vei fi mare, îți dăruiesc un zâmbet blând, buze dulci, ochi limpezi, luminoși, atunci. Destinul să-ți zâmbească, banii să nu-ți lipsească, să fii fericit mereu și puternic precum un leu. Când lumea te va zări, mirarea să nu-și poată opri, să strige tot în gura mare, acest copil e rug din soare. Să crești mare și bănic, să nu suferi de nimic, să-i parte de iubire și de multă, multă fericire. Kevin, cum o să fim, dragă, atunci când va veni timpul să mergi la casa ta, o primuție să-ți găsești, una mândră ca în povești, cu ea fericit să fii, să aveți numai bucurii și o mulțime de copii, să vezi lumea în lung și în lat. Casa să-ți fie palat,
să vezi minunile lumii toate și nimic să-ți pară prea departe. Să fii silitor la minte și să te descurci în cuvinte, cu talent de actor și inspirație de scriitor. Să-i sufletul curat și întotdeauna în păcat, să iubești mereu natura și să nu știi ce înseamnă ura. Kevin Constantin, dragă, tu pe părinți să nu-i dezamăgești, căci ei vor să-ți ofere tot ce-ți dorești. Ei vor să te plătească mereu, să-ți fie alături la bine și mai ales la greu. Să ai prieteni sinceri și fideli, pe care la rândul tău să nu-i înșeli, care să-ți fie alături întotdeauna și de la ei să nu cunoști minciuna. Eu ciurțesc să ai delicatețe, drumul prin viață să-l treci cu mândrețe. Nașa te-a ținut în brațe și în biserică a promis să-ți fie ca o mamă și prietenă la drum întins. Să respecti tot restul vieții și te gândești la ea ca la cea de-a doua mamă, că cea bine veți vrea. A fi naș nu e o întâmplare, nu e un lucru oarecare. Astăzi ați încreștinat un copilaș minunat. Nu-i așa, dragi invitați, că merită să-i aplaudați? Kevin Constantin, dragă, să fii sănătos, să fii fericit și să fii cinstit ca de tot să fii iubit. Necazul să nu te cunoască, bucurii să ai în casă și să ai atât noroc cu toți de aici la un loc. Kevin Constantin, dragă, tu pentru bunici respect să porți, că așa e la nepoți, cartea să-ți fie îndrumător, ca pâinea caldă, inima să-ți fie și sufletul de-o blândă gingășie. Ai venit pe această lume fără a ști ce va urma. Când ai să greșești, ascultă-a mea povață. Tu, din greșeli, învață. Prin botez, înger plân de căpătat, să te vegheze necetat și să te păzească de păcat. Puiuți, micuți, în seara asta noi ți-am ursit numai de bine, dar în viață sunt și rele, tu să te ferești de ele. Iar acum, dragii noștri, noi vă lăsăm. Lumea mare mergem să cutreierăm. Mergem și la alți copii să le ursim. Și o viață ca-n povești la toți noi vă dorim. Să aveți multă sănătate, bucurii și spor în toate. Să aveți parte de iubire și de multă fericire. Un aplauz și pentru usitoare, haideți, hai cu forță. Vă mulțumim frumos pentru aceste cuvinte speciale dedicate părinților, nașilor din această seară și, bineînțeles, lui Kevin Constantin. Sănătate multă și vouă usitoarelor!